Bună ziua! În urmă cu ceva timp, una dintre fetele dumneavoastră am înțeles că a fost violată. Datorită faptului că fata dumneavoastră a fost violată, acum soția cu copiii se află în centru de plasament. Da. Spuneți-ne mai exact de ce au ajuns în centru. Puțin mai tare. Noi m-a ce s-a întâmplat, respectiva persoană a avut amenințări. Și deci să înțelegem că persoana soția care a abuzat de fata dumneavoastră v-a amenințat în continuare familia. Da. Și atunci protecția copilului a decis să vă... Protecție. Da. Acum ce le cere dumneavoastră celor de la protecția copilului? Ar vrea să ne ducă acasă nevasta și copiii. Dar la ora actuală, persoana care a abuzat de fata dumneavoastră, ce știți despre ea? Este arestată. Este arestată? Da. Și acum familia dumneavoastră, dacă vine acasă, va fi în siguranță? Da. Am observat că dumneavoastră v-ați angajat. Da. Am angajat pentru... A vă întreține familia? Da, da. Am înțeles. Mesajul dumneavoastră care este către cei de la protecția copilului? Transmiteți-le ceva. Ar vrea să... Nu lase să-mi iau acasă nevasta și copiii. Cum vă numiți dumneavoastră? Sandor Laios. Sandor? Laios. Laios? Da. Și pe soție? Sandor Cezaria Florentina. Sandor Cezaria Florentina? Da. Am înțeles.